Da, Ce tarif ai? 50 de euro. 50 de euro? Da, Ce faci pentru 50 de euro? pentru 50 de euro îți îndeplinesc toate dorințele. Tot? Absolut tot ce-ți dorești tu. Tot. Îți îndeplinesc toate dorințele tale. E sigur. Îs foarte sigur, tot ce-ți dorești tu. În mașină. Uite. Mulțumesc, drăguță. Nu o să-ți pară rău. Și faci tot, da? Absolut tot ce-ți dorești tu. Nu o să fii dezamăgită. Așa aici. Și aici aspiratorul, mopul, aspiri toată casa, ștergi praful, pe urmă dai cu mopul, după ce termini, te duci în baie, că iasă mașină de haine la spălat, o scoți, întinzi, bagi altarea. După ce ai terminat, sus, este un coș mare cu haine pentru călcat. Le calci și pe urmă tu zubi gazonul din față și din spate. Toate astea! Pentru 50 de euro? Dar n-ai spus că